Dragii mei săgetători, ce faceți, dragilor, sunteți în ochiul lui Lilith? Veți fi în ochiul lui Lilith timp de 9 luni de zile, într-un mod foarte, foarte personal. Lilith se pregătește să intre în casa voastră întâi, care este o casă de, hai să spunem, de nou început, pentru că e prima casă, da? Un nou început, un nou sine, dacă vrei, o nouă personalitate vrea să-ți creeze Lilith. Hai să revizuim sau să readucem aminte ce s-a întâmplat în ultima perioadă sau ce ați simțit voi în ultima perioadă cu Lilith în casa 12 în Scorpion. Probabil că ultimile luni au fost foarte tensionate din punct de vedere psihic. Aici se află psihicul, psihologia, se află spiritualitatea. E o casă spirituală, casa 12, este o casă în care, într-un fel sau altul, evenimentele care se întâmplă în această casă sau tranzitele planetare care se întâmplă în această casă scot la suprafață anumite comportamente inconștiente pe care le avem. Casa 12 este casa moștenirii cu care venim din uterul matern, ca să ne înțelegem, da? Și ceea ce tu ai adus cu tine și ceea ce Lilith a răscolit în ultimile luni a fost um, probabil foarte multe frici inconștiente pe care le-ai avut legate de, atenție, aici, lucruri tabu, interzise, rușinea. Poate unii dintre voi ați făcut terapie profundă în legătură cu aceste lucruri, cu sacrificiile, pentru că casa 12 are legătură cu sacrificiul. De ce? Pentru că este casa peștilor în origine. Cu um, dacă vorbim despre tabuuri sau lucruri interzise, putem să vorbim despre un bagaj de rușine, dacă vorbim despre rușine cu Scorpionul în casa 12, rușinea în legătură cu lucrurile care ni s-au interzis sau în familia mea, în memoria mea emoțională și ADN-ul meu, întotdeauna a existat interdicții în legătură cu sexualitatea, cu spiritualitatea, cu ezoterismul, cu, nu știu, ezoterismul tip tarot, tot timpul s-au crezut, am venit cu această memorie, în familia mea s-a crezut întotdeauna că cine citește în tarot e o vrăjitoare. Deci aici vorbim despre, e foarte complicat Scorpionul în casa 12, atenție, da? Aici putem să vorbim despre faptul că ultimile 9 luni au fost chinuitoare pentru unii dintre voi, pentru că v-a scos sau cel puțin Lilith a încercat să vă facă să încheiați, să vă curețe cumva, să vă curețe, mie vine să spun să vă curețe din punct de vedere al ADN-ului. Știu că e o tâmpenie ceea ce spun, însă nu vorbesc literal, da? Vorbesc metaforic. Toate acele credințe, toate acele frici, toată acea nevoie de control, pentru că cu Scorpionul în casa 12 venim cu bagajul controlului. Avem nevoie să posedăm, avem nevoie să deținem acel control, avem nevoie să dominăm. Dacă nu domin, nu sunt, nu mă simt puternic. Și aici Lilith poate că pe unii dintre voi v-a chinuit foarte mult într-atât încât să vă trimită cu adevărat la terapie profundă ca să puteți să scăpați de acele comportamente inconștiente destructive. Scorpionul este o energie care poate fi destructivă în exterior, însă poate fi autodestructivă în ceea ce îl privește. Știm, animăluțul scorpion, în momentul în care se simte în pericol, este capabil să se înțepe pe el însuși și se înveninează cu propriul venin. Vorbesc din punct de vedere al animalului scorpion, da? Așadar,
Poate că unii dintre voi ați avut, inclusiv în ultimele luni, tot felul de idei din astea destructive, autodestructive. Nu știu ce s-a întâmplat. Poate unii dintre voi ați scăpat, ați reușit să ieșiți de acolo să faceți acest proces și să vă curățați de toată acea memorie ancestrală cu care ați venit ca bagaj și nu este al vostru. Mi-aș dori să insist aici un pic în ceea ce vă privește. Renunțați, dragii mei, la tot ceea ce v-a chinuit în ultimele luni din punct de vedere psihic. Psihic, aici vorbim despre depresie profundă pentru unii dintre voi, despre comportamente autodestructive, aș spune mai repede decât destructive în exterior, dar insist, pot fi și destructive în exterior, pentru că acum este momentul să renașteți. Acum este momentul în care se va întâmpla renașterea în legătură cu Lilith. Lilith intră în casa 1 la voi ca să ce? Ca să vă facă să fiți ceea ce sunteți, să fiți cine sunteți, nu cine credeți voi în memoria voastră că sunteți. Așadar, wow, vorbim de lucruri foarte profunde în ceea ce privește săgetătorul. Dragă săgetător, în casa 1 vorbim despre măști. Cât de multe măști ai purtat în ultimii ani? Nu mai vorbim de ultimile 9 luni, da? Ultimii ani. Cât de multe măști ai purtat să fii simpatic? Pentru că săgetătorul este masca pe care o pune săgetătorul pe față este de optimism, de veselie. Săgetătorul este tot timpul zâmbitor, este tot timpul încrezător, lasă că o să fie bine, lasă că nu știu ce, dar numai el știe ce e în sufletul lui. În sufletul și în mintea lui și în memoria lui poate fi un mare dezastru, însă nu-și dă voie ca nimeni să vadă ceea ce el simte. Așadar, Lilith vine să-ți scoată la suprafață toate acele măști simpatice pe care ți le pui, în spatele cărora te ascunzi, cu umor sau te ascunzi în spatele umorului, pentru că umorul este tipic săgetătorului, a superficialității în ce sens? Lasă-mă că n-are cum să mi se întâmple mie nu știu ce, lasă-mă că nu știu ce. Tot timpul, nu știu, acel soi de da, acel mod de a evada de la a mă responsabiliza de ce simt, ce sunt și de imaginea pe care eu vreau ca ceilalți să o aibă despre mine. Ei bine, Lilith vine, dragi săgetători, îmi pare rău pentru voi, însă sunteți în obiectiv 9 luni de zile. Probabil că veți simți presiune foarte mare pe voi ca să deveniți autentic cine sunteți, nu cine vreți să, nu aparențele pe care le-ați lăsat despre voi până acum. Tot ce înseamnă zâmbet pe buze, tot ce înseamnă falsitate și nu are legătură cu săgetătorul, pentru că săgetătorul este adevăr, Lilith va distruge sau vă va tensiona atât de mult pe interior încât să vă facă să refulați și să ziceți, gata, nu mai vreau. Nu mai vreau măști, nu mai vreau persoane false în jurul meu, nu mai vreau să păstrez aparențe, nu mai vreau minciuni, nu mai accept nimic, nu mai vreau să port pe umerii mei bagajele strămoșilor mei, nu mai vreau nimic, vreau să-mi creez propriul drum în viață așa cum simt eu că am nevoie în momentul ăsta al vieții mele. Poate fi o mare eliberare a monstrului, îmi vine să spun, dar nu a monstrului ăla destructiv, cum ar putea să se întâmple din punct de vedere al scorpionului, ci al acelui monstru, pentru că Lilith, insist, este acea energie necontrolată sau care nu poate fi ținută în lanțuri, da? Și în momentul în care, descătușată, da, asta vreau să zic, căutam cuvântul ăsta și nu-l găseam. Când vorbim despre descătușare în casa 1, vorbim despre descătușare din toate punctele de vedere. Descătușarea adevăratei tale identități.
Casa 1 este eu sunt. Cine ești tu, dragă săgetător, când nu, cine ești tu când tu singur acasă la tine îți dai măștile jos de pe față și te uiți și zici: "Eu nu sunt masca asta, nu sunt nici masca asta, nu sunt nici masca asta, eu sunt ăsta. Cine sunt eu?" Asta va face Lilith, dragii mei. Săgetătorul este expus sau provocat, tensionat în următoarele 9 luni de zile să se arate așa cum este el. Poți deveni mai țepos. Atenție, poate exista varianta pentru unii dintre voi să fiți foarte tăioși, în carne vie să tăiați și în special cu partenerul de viață, mare grijă pentru că aici puteți să faceți rău, nu neapărat pentru că vă doriți, rău de ce? Pentru că veți ține foarte mult sau veți ține într-un mod exagerat cu dinții la părerea voastră. Depinde, despre ce vorbim când vorbim despre părerea voastră, pentru că dacă vorbim despre eu îmi proiectez măștile mele, da? Și zic că nu eu am măști, ci partenerul meu are măști. El e ăsta care are nu știu câte amante sau câte, da? Deci, acum dau un exemplu tâmpit, însă aici el e superficial, el e nu știu cum, dar e o proiecție, pentru că în casa 7-a avem oglinda. Partenerul nostru de viață este oglinda noastră. În momentul în care noi judecăm și acuzăm, pentru că săgetătorul ține de critică și acuzație, pentru că vorbim despre justițiar, da? În momentul în care săgetătorul crede că are dreptate în viziunea lui, da? Exagerată poate să fie, face proiecția pe partenerul de viață cum că din cauza, nu că din cauza ta neapărat, nu, proiecția este ca și cum eu nu sunt așa, tu ești așa, tu mă faci să fiu așa, tu mă provoci să fiu așa, să mă comport așa. Și atunci partenerul de viață e oglinda care zice, când tu zici, tu mă provoci să fiu așa, puneți oglinda în față, pentru că oglinda înseamnă un obiect în care noi ne privim, da? Mă uit în oglindă, pe cine văd în oglindă? Pe mine mă văd în oglindă. Așadar, încercați, pentru că Lilith asta vă va pune în față toate proiecțiile pe care le faceți pe ceilalți și nu le acceptați că sunt ale voastre, de fapt. Sunt exagerări de ale voastre. Atenție mare la acest aspect. Acum, nu este neapărat o mare chinuială acest tranzit, este doar doar clicuri, sunt doar clicuri care trebuiesc, pe care le veți face, pentru că Lilith nu vine cu lucruri, cu evenimente ușoare, vine cu evenimente să bage degetul în rană, să te facă să vezi, pentru că e despre tine, da? Așadar, ce mai poate fi aici? Mai poate avea legătură și cu schimbări de look. Poate unii dintre voi, nu știu, vedeți că puteți deveni foarte rebeli. Alții dintre voi deveniți rebeli. Împotriva tuturor. Tu și cu, bine tu, voi și această categorie de săgetători, voi și cu cavalerii templieri. O să fiți singuri împotriva tuturor, da? Deveniți rebeli fără niciun soi de cauză. Atenție mare la acest aspect în cazul în care poate exista pentru unii dintre voi. Luptați luptele altora în loc să luptați lupta voastră în această viață. Putem să vorbim despre părerile pe care le-ai avut despre tine până acum. Lilith vrea să ți le schimbi și să îți faci o adevărată viziune despre tine și să nu te mai vezi nici atât de negativ sau atât de pe negativ, dar nici atât de pe pozitiv, pentru că aici exagerarea săgetătorului merge în ambele sensuri, ca să ne înțelegem, da? Așadar, schimbări de look pot avea loc.
ori vă, nu știu, da, drastice, mă refer, radicale. Vă tăiați părul, de exemplu, femeile, toată viața a stat cu părul lung și acum dintr-o dată, direct, îi lăsați pe toți cu gura căscată. Putem să vorbim despre, tatuaje. Lilith are partea obscură în ea, da? Tatuaje, despre comportamente, atenție la aroganță. Pot fi foarte multe lucruri aici, da? Pentru că săgetătorul când are viziunea lui despre el, dacă este foarte subiectivă, casa 1 este foarte personală, e foarte subiectivă părerea mea despre mine, nu pot să suport ca cineva să-mi spună: "Băi, vezi că ești arogant" sau "vezi că exagerezi" sau "vezi că nu știu ce", nu, imediat sar de fund în sus și aici pot deveni foarte acid și foarte, să fac foarte mult rău și pot să fiu foarte, hm, cum se zice, dramatic, exagerat. Așa că, dragii mei, ce să zic, nu mai vin alte cuvinte în cap, dar cam asta este ideea. Încercați să vedeți ce proces începe, probabil că începe să simțiți deja. Nu pot să spun nu pot să spun altceva. Cel puțin altceva nu îmi vine în cap, acum. Cam asta e, mă opresc aici, nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!